7-chi kolonka 95. Kara bonim. Tamam. Опа! Ninia! Kara, нет kara. Mama? Нет вот. Netu. Când am urcat erau 28 de grade în Almaty, cum sunt 35-36. Wow, ce negru e acolo, uitați! Ne întrebăm, dar aici nu este hotel. Сейчас я маршрут сделаю, поедешь. Друга? Ok. Вот это Da, улица. ok. Вот. Bună dimineața, prieteni! Bună dimineața! Aici sunt motoarele și în spatele meu este hotelul Auris, unde am petrecut 3 nopți și 3 zile super faine. Mulțumim din nou managerului Firaz și toate echipei. Am reușit să văd un meci ieri din campionatul mondial Olanda-Suedia 5-1. Chiar am prins un meci bun, așa că mă bucur, sunt bucuros. Nu țineam neapărat cu niciunul, dar a fost un meci super fain. E bine să stai 3 zile, foarte mulți ați spus odiniți-vă, simțeam că avem nevoie de odină, avem nevoie să spălăm hainele, dar un pic am ieșit din acest adventure mode, ceea ce nu e bine. Nu e bine, fiindcă când toată ziua mergi, ești în vogă, ești în adventure mode, atunci parcă simți că trăiești. E bine să te odinești, dar parcă nu e făcut pentru noi, pentru aventurieri. Așa că azi mergem spre Zarkent, spre orașul care se află la graniță cu China, unde să înnoptăm. Am avut noroc că am găsit de-a 2 hotele pe Booking și am găsit ultima cameră într-una. Nu era ieftin, cred că 80 de euro. N-ai ce face, că nu sunt variante. Acolo se desfășoară tot comerțul cu Kazahstan, cu toată Europa, așa că e un oraș destul de frecventat de mulți businessmen. În sfârșit, noroc că am găsit camera pe Booking și sper că când mergem acolo nu se spună că s-a făcut un overbooking sau ceva. Da, mâine o să intrăm în China, dar până atunci e o altă poveste. Sperăm că totul o să fie ok. Ieri, cum am discutat cu agenția, am aflat iarăși niște noutăți, că când o să intrăm în primul oraș, care este chiar la graniță, Corgos, care este un oraș foarte frumos, iar o să trebuia să stăm 2-3 zile, fiindcă trebuie să facem permisul de conducere chinez, trebuie să facem, să primim plăcuțele de înmatriculare chinez și trebuie să facem, țineți-vă bine, inspecția tehnică ITP-ul la motociclete. Nu e valabil ce avem noi, deci o să fie 2-3 zile foarte interesante, o să încercăm să filmăm tot, o să fie un fel de reality show și am înțeles tot de la agenție că o să avem voie și cu numere românești în perimetru de 50 de kilometri în perimetrul Corgosului să ne plimbăm cu motocicleta. Am găsit foarte multe obiective faine acolo, așa că nu o să rămâneți fără vlogul fiecare zi, dar o să fie foarte funny să vedeți și voi cum funcționează birocrația chineză. Deci incredibil că trebuie să facem ITP-urile la motociclete. Ok, acum mergem la Zarkent. Balu, cum ați văzut în vlogul de ieri sau alaltă ieri, că ieri n-am avut vlog, a primit plăcuțe noi, ulei noi și scria cineva că Atila, dar multe probleme ai cu motociclete. Schimbul de ulei nu este o problemă, este o mentenanță care recomand și celui care a comentat, fiindcă fără schimb de ulei și fără mentenanță nu poți să mergi cu mașina, cu motocicleta. Deci, dar bine, m-am distrat foarte mult și asta este foarte bine că uneori mai vin niște comentarii pe care putem să râdem și noi, fiindcă zâmbetul face parte din viața frumoasă. Haideți, prieteni, mergem spre Zarkent. Ieșim pe... Oh, ce autobuz! Ieșim pe drumul principal. Hai, scuterică! Mersi! Suntem în Almaty, cum bine știți. Noi cred că mergem pe stație pe ăsta de autobuz. Că nimeni nu circulă aici. Nu știu dacă voi ieși cu scuterul merge, poate voi ieși la noi. E duminică dimineața, dar cum am spus aici, parcă duminica nu e ca și duminica la noi. Salut! Foarte frumos acest oraș. Am pus acel vlog în care am prezentat și a venit foarte multe comentarii, mulțumesc. Unele contradictorii, dar liber la opinie pentru toată lumea, evident.
era mai bine să spună părerea cine a vizitat acest oraș, nu doar de pe imagini video sau auzând la televizor, dar mie îmi place părerea mea care am vizitat, că a spus eu un vlog că m-aș muta aici. Evident, dacă aș avea o oportunitate bună de business sau ceva. Că până acum încă pot să spun că România pentru mine e mai ok. Probabil că e țara mea natală și nici nu am de gând să mă mut din România. Văzând 61 de țări în viața mea, încă tot spun că e bine acolo. Încă. Și sper că foarte mult timp. Nu fac politică, foarte bine știți, așa că eu mă uit la orașe în toată lumea asta sau la țări ca și un simplu călător, simplu aventurier, și așa îmi și îmi spun părerea. Da, mulțumesc așa de mult că ați uitat și ați apreciat. E bine când e bine. Noi acum trebuie să ieșim din acest oraș mare cât București. Nu știu Bucureștiul ce populație are. Aici am înțeles 2,6 milioane, dar recepționerul ne-a spus că sunt peste 3 milioane oficial, neoficial. Chiar sincer nu știu Bucureștiul câți locuitori are, dar poate știți voi o cifră mai exactă și îmi scrieți aici în comentarii, ar fi binevenit, chiar sunt curios. Dar cum ce-am observat, scria cineva că e ușor să faci bulevarde largi și ușor să în Almaty, că e un oraș socialist și nu poți compara cu orașele din Europa care sunt orașe vechi. Am citit un pic istoria orașului Almaty, are peste 3000 de ani. Aici s-a făcut comerț pe drumul mătăsii, încă în oraș Europa nici nu exista. Deci, ca să spunem că e un oraș nou, probabil cum arată acum, uitați ce frumos. Da, probabil că este un oraș mai nou, dar istoria orașului este una foarte veche. Din păcate, în Europa tindem să credem că noi suntem cel mai vechi în Europa, noi suntem cel mai cei. În Asia erau orașe când Europa, un pic să citiți că merită, să știți că așa aflăm niște chestii mai interesante. Nu neapărat că eu sunt mai deștept. Am încercat să citesc un pic despre orașele astea și am rămas și eu surprins ce vechime are, de exemplu, orașul Almaty. Și de aici vine mărul ce mâncăm noi, care e crazy. Acolo sus a fost pe munte unde am filmat. Foarte aerisit. Chiar dacă este mare aglomerat, uitați ce bine am ieșit până acum, ce bine am circulat, ceea ce mie îmi place foarte mult. Și dacă vă uitați la mașini, nu prea vedeți foarte multe mașini vechi, deci sunt foarte multe mașini noi. În special ce am observat, mașini chinezești, dar pe lângă mașini chinezești domină mașinile sud-coreene. Foarte, foarte multe Hyundai și Kia văd. Ceea ce e bine, nu? Și ce fain s-a făcut un tunel acolo sub munte, o să ieșim. Dar scrieți voi în comentarii și acum ați văzut un pic cum am ieșit din oraș, cum vă place. Încă o dată spun, este liberă opinie la toată lumea și mă bucur la mine pe pagină ceea ce am observat și bravo vouă și vă felicit că ați comentat foarte frumos și asta îmi place în comunitatea mea, că chiar dacă aveți opinii contradictorii, nu începe să jigniți unii pe alții, încercați să-l convingeți. Asta e bine, dialogul și să convingi pe cineva e bine. Eu așa zic. Până ce nu se trece o măsură, dar mă bucur că avem o comunitate așa faină. Nu știu cum am reușit să veniți aici toți care sunteți oameni faini, dar eu mă bucur. Acolo merge telecabina, știți, acolo am urcat și noi, ați văzut vlogul, cine nu a văzut last vlog, deci vlogul de alaltăieri am arătat, am urcat și noi acolo sus, e foarte frumos. Și azi avem de făcut încă 293 de kilometri. Nu știu cum va fi drumul, de fapt știu că o să fie 4 benzi, azi nu vor fi serpentine, dar
vom ajunge în orașul Zarkent, inima așa îmi bate, voi nu vedeți, dar așa îmi bate inima, niciodată n-am avut emoții de a intra într-o țară. Poate în 2018, când am intrat prima dată în Rusia, în viața mea, am avut un pic de emoții, dar acum, să știți că am un pic și China, am intrat cu avionul, deci de fapt am mers cu avionul, era foarte simplu să intri, dar, cum am spus la începutul vlogului, câte chestii birocratice avem de făcut, da. Aici am un pic de emoții, că nu știi legislația, noroc că o să avem permanent un om lângă noi. Foarte mulți ați întrebat că cum e cu ghidul, nici noi nu știm. Am înțeles că permanent, obligatoriu să avem un însoțitor și m-am uitat și eu la vlogul lui Ichibots. Probabil toată lumea știe pe Ichibots, care a fost anul trecut în China. Bine, vlogurile a mers anul ăsta, că ea pune cu întârziere de 2-3 luni vlogurile, dar anul trecut a fost în China. Și noi o să mergem aproape pe acel traseu. Deci dacă ați văzut vlogul lui Ichibots și peisajele minunate, noi cam același rută, că aceeași agenție ne ajută și pe noi, care a ajutat și pe Ichibots, agenție scumpă, dar serioasă. Și dacă ați văzut acolo și am înțeles că nici nu poți alimenta tu ca și străin. Deci la orice peco aici în zona Xinjiang, deci zona Xinjiang unde intrăm este o zonă mai sensibilă a Chinei, acolo stau uiguri, deci este o zonă mai sensibilă, poliția este mult mai prezentă, sunt mult mai multe restricții, de aceea și am vrut să intrăm acolo, mie îmi plac chestiile asta, probabil că și vouă. Vedem o altă parte a Chinei, nu cea una modernă, ci mai mult una autentică. Și foarte interesant că, cum am spus, deci benzinăriile sunt păzite de polițiști. Și numai cu buletin de China voie să alimentez. Noi am întrebat asta de la agenție și au zis că nu vă bateți capul, că o să avem ghidul cu voi și ghidul o să scaneze buletinul. Și foarte interesant. Acel om va sta cu noi permanent. Nu știu dacă în același hotel, că el rezolvă hotelul lui, noi rezervăm hotelurile noastre, dar trebuie să fie permanent cu noi prezent. Cred că va veni cu mașina, ceea ce pentru noi ar fi fain, că am putea să punem bagajele la el și motocicleta va fi mult mai ușoară și mult mai distractivă. Deci eu aștept cu nerăbdare, cum așteptați și voi, și mulțumim pentru sprijinul acordat, cum am spus până acum, ne-a costat 2505 euro, că foarte mulți ați întrebat și am mai spus în vloguri. Deci 2505 euro ne-a costat pe căciulă, cele 10 zile în China. Ăsta include toate actele și ghidul. Peste ăsta mai vine cazarea ce plătim noi, benzina și mâncarea. Și mulțumim că ați sărit pe Revolut să ne sprijiniți, este foarte binevenit, ați acoperit o parte din cheltuieli, mulțumim frumos, dar aceea și n-am mai stat pe gânduri, chiar dacă am pus încă destul de mulți bani din buzunarul nostru, dar merită, o ocazie unică. Tot am spus la apartament, am ajuns aici aproape de China, ne-am întâlnit cu acei doi chinezi care ne-au propus, adică ăsta e un semn de la Dumnezeu că trebuie să explorăm. Uite, urmăritorii noștri chiar ar fi interesant să vadă cum e China autentică, văzută pe roți, nu din avion și prin trasee turistice, așa că mulțumim frumos pentru susținerea voastră, sunteți fenomenal, încercăm să vă răsplătim cu vloguri autentice și chiar am rugat agenția ca să putem filma unde putem, normal la poliție nu, dar să filmăm tot procesul de cum trebuie făcut ITP-ul la motor acolo și poate că sunteți curios, dar scrieți aici în comentarii dacă să filmăm, cum obținem plăcuțele, cum obținem numerele. Ei au spus că da, ne lasă, dar la poliție nu-i voie, dar în schimb chiar și ei ar fi bucuroși să explicăm pe limba română, alta pe limba maghiară, cum e acest proces. Fiindcă probabil că foarte mulți ar fi interesați. Deci noi încercăm, cum am spus, am un pic de emoții, că eu sunt foarte sincer cu voi, aș minți să spun că nu, cum va fi, dar agenția tot timpul ne liniștește, dacă nu faceți prostii, nu o să fie problemă, stați cu minți, că poliția este super de treabă, așa că ne lăsăm purtat de vânt. Și evident, după China, după 10 sau 11 zile, că dacă stăm 3 zile, am zis la agenție, bă, ok, noi am plătit 10 zile, dar dacă stăm 3 zile, hai, măcar stăm încă o zi în plus. O zis că da, discutăm la fața locului, poate mai dăm 200-300 de euro să mai stăm o zi în plus, vedem. Se discută, o zis, la fața locului. Deci e bine că sunt deschiși. Și de acolo, evident, intrăm în Mongolia, deci aventura acum capătă acel wow.
Că până acum a fost Pamir, într-adevăr, aceea cirașă pe tot, dar acum vine China, după aceea 4 zile sau 5, nu știu câte, în Mongolia, și de acolo intrăm în Federația Rusă, în Novosibirsk, în Siberia, și vedem cum va fi drumul spre acasă, trebuie să traversăm toată Rusia, nu avem alt drum și ne mai citim și noi mass media scrisă și mai vedem ce se întâmplă. Foarte mulți au spus că, ne-au scris că vezi că nu este benzină, să dă la litru, la rație. Eu am sunat ieri pe un român în Rusia, pe prietenul meu, pe Gogu, care stă în Oriol, orașul Ariol, în Moscova, și el a zis, păi, a fost în Moscova ieri, zice, este benzină. Acum o să fim curioși, sperăm că tot o să fie bine. Deci acum urmează aventura adevărată. N-am vorbit foarte mult, sper că v-a fost de ajutor ce v-am spus și ne vedem mai încolo. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. România, Bulgaria, Болгария, Turcia, Турция, Georgia, Rusia, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Kirghistan, Kazakhstan, China, Africa, Mongolia, Mongolia, Rusia, Latvia, Poland, go home Romania. 2 mese. месяца. 2 mese. Понял. 2 mese. 7-ci kolonka 95. Так, посмотри там будет. Ok. Am oprit să alimentăm. Am ajuns cu 90 de kilometri aici, fiindcă nu era benzinărie, era 4 benzi și eu apar cu 30. Deci ok, хорошо. Ca și Rusia, aici trebuie să plătești înainte. Așa e filmul. Слушай, Oh my god! можно сзади ее? Oh my god! Карабоним. Come on! Опа! Ниня! Давай, караваняк тагара. Полный Камера! Камера, камера! Камера! Енді алдик кости. Алдик кости ал. Yes. Алдик кости. Арқаны шақ. Алдик кости алтын. Нет, нет, сейчас. Все, так, да. Мама? Нет, вот. Нету? Сен отырсаңшы. Окей. Бәди. Окей, окей. Емне сен Окей. отырсаңшы. Окей. Bakma. Bye bye. Cred că după 3 zile de cuge înghețat, am ce scuze. După 3 zile de odihnă, e nasol să tuși pe motor, e fain. Când am urcat erau 28 de grade în Almaty, acum sunt 35-36. Am venit chitament 110 km pe drum cu 4 benzi. Și benzineria asta modernă ne-a salvat, fiindcă s-a văzut înghețată și
Ne strângem gândurile. Hai să întrebăm de la Alpar, că el ce strânge? Bună ziua, Mr. Alpar, Mr. Olpar sunt. Nu, Curge. a fost, ai grijă că curge la... Avem o mică problemă, haideți, uitați. Ok, masa avea șervețelul. Nu, a fost 2 sau 3 zile am stat, 3 zile. 3 zile. Am stat 3 zile într-un hotel foarte fain, hotelul Auris în Almaty. A fost extraordinar, dar după părere... uite ce avem. Ok. După părerea mea, după 28 zile petrecute în drum sau pe drum, nu știu cum e corect. Everyday pe motocicletă. Da, everyday. Pentru mine e mai bine dacă vorbesc engleză, că Nu, vorbesc zic pe română, zic pe Nu, română. da, glumesc. No. Încă o dată. Deci, 3 zile este foarte mult să stai într-un loc. Am odihnit, am planificat, am vorbit cu familia, am făcut și niște... Pregătit actele pentru China. Da, și actele am printat, etc., etc. Dar cred că 3 zile într-un singur loc este foarte mult, că nu ieși din modul ăsta de aventură. Eu aș completa că nu e mult pentru alții, dar noi care zi de zi suntem pe motoare, am ieșit un pic din ritm. Da, obișnuiești un ritm zilnic, cu bagaje, cu mâncare, cu editare, cu Praful, tot, cu căldură. praful, cu tot. Și după aia, asta 3 zile e o vacanță foarte binevenită, dar cred că e lungă și nu cred că avem în drum spre casă mai mult decât 2 zile planificat. Dacă se întâmplă ceva, normal că ne oprim, dar altfel 2 zile ajunge. Asta am vrut să zic. Așa este. 2 zile pauză este suficient să nu ieși din ritm. Dar, cum am spus și pe motocicletă, aici microfonul, cum am spus și pe motocicletă, nu știm cât o să stăm în orașul Corgos, în China. Nu mai repede, trebuie să facem toate alea. Eu sper că scăpăm mai repede și o să stăm în șa cât mai mult. Este foarte cald și amândoi, și eu și Alpar, strigăm cu vocea tare, indiferent dacă plouă, orice, numai căldură, să nu fie căldura asta, că ăsta te împinge așa și asfaltul încins, dar așa e în aventură. Avem emoții, sperăm că mâine totul va fi ok. Rugați-vă pentru noi, pentru ghidul care vine, să fim pe aceeași undă și în primul rând rugați-vă să vină ghidul. Nici nu știu ce se întâmplă dacă nu. Am dat drumul la motocicletă să încălzim pe 36 de grade. No, a fost bine pauza asta aici, aici la benzinerie. Chiar a fost foarte binevenită în climă. Pornim, prieteni, mai avem 2 ore. 171 de kilometri, drumul cu 4 benzi, cum vedeți. Plictiseală, dar face parte din aventură. Am pățit ce n-am pățit niciodată cu motocicleta. Mergeam așa pe drumul ăsta, cum vedeți, pe 4 benzi, 35, 36 de grade, 37, se mai schimbă. Și odată n-aveam gaz. De bă, ce se întâmplă? Că n-am gaz. Deci degeaba am accelerat, nu aveam gaz. Am oprit motocicleta, a pornit înapoi, merge. Nu știu ce are, nu-i place căldura asta. Am mai mers cu o să pe 43 de grade în Albania. Ia sunt curios dacă voi ați pățit așa ceva. Nu s-a prins niciun bec. Pur și simplu mergeam, trăgeam de gaz și odată văd că nu merge. Degeaba am accelerat, nimic. Accelerare electronică. M-am oprit, asta e, nu știu. Vedem. M-am oprit, am luat contact, am pus tapon, de vreo 20 de kilometri, merge perfect. Vă spun, nu s-a prins niciun bec. Sper că voi știți. Ați pățit așa cu GSA sau cu BMW? Nimic nu s-a prins. Și acum merge fain, sper să nu mai fac chestia asta, că aici pe 36 de grade, imediat intrăm în China, nu e bine. Am un pic de emoții, dar poate nu știu. Sau apar, acum s-a făcut serviciu, schimb de ulei, absolut tot.
Merge frumos acum, deci cum am mers înainte, nu văd absolut nimic. Ce fel de problemă. Poate vă știți. Acum am alimentat, într-adevăr. Poate o prins o mizerie. Nu știu. Că nu, aici în Kazahstan benzina nu e tocmai cea mai bună. Chiar aștept un comentariu, poate știți. Îți spun. N-am mai avut accelerare, m-am oprit, am luat contactul jos, am pornit înapoi motocicleta și să rămână. Da, 37 de grade, prieten. Acum merge perfect motocicleta, nu știu acolo ce s-a întâmplat. Totul e ok. 37 de grade. Așa de cald e de... Am oprit aici, dar 37 de grade, nu este niciun copac. Zic să ne oprim măcar 5 minute să luăm jos casca, jos de pe cap, atât am stat. Băut un pic de apă caldă, că deci tot apa ce avem la noi e cald. Și mai avem o oră și un pic, mergem, 37 de grade, dar, deci e bine. Hai de capul meu. Ba 36 arată aici. Dar am mers pe 36 de grade, dar eu nu înțeleg. Aici în deșertul ăsta sau ce pe stepă, parcă simți căldura și mai tare. Hai că părăsim drumul cu 4 benzi. Zarken, 15 km, acolo mergem. La Zarkent. Uite Volga, ia. No, și acolo plouă cu găleata, 34 de grade aici. Zarkent 15, Almaty înapoi 287, nu mergem. Ei, prieteni, o căldură din asta sufocantă, cum vedeți, ploaia împinge. Căldura asta e foarte nasol. Și aici suntem încolo, dacă mergeam, 15 km până la granița cu China. Mâine atât o să avem de făcut. 15 km. Ce aproape suntem. Bine, am mai fost așa aproape pe Pamir, dar de frontieră, nu de trecere de frontieră. E total altceva. Simți senzația asta că mâine vom intra în China. Sperăm că totul va fi bine. Acolo ce plouă. Și avem un pic de emoții, fiindcă hotelul nu am găsit pe Google Maps. Am rezervat, am spus că au fost foarte puține hoteluri. Pe Google Maps, ce ne dă adresa, nu-i hotelul. Așa că acum vom merge unde ne dă Google Maps și eventual întrebăm sau vedem ce va fi. Așa e în aventură. Nu știu dacă vă redă camera. Un vânt infernal de la ploi și un praf de aici, de pe străzile laterale, de abia vezi. Stai, mă, Euși, ce faci? Am crezut că ziua de azi va fi așa, fel de relax, dar pare că nu. Căldura, apoi uite, ploi imediat. Pe cât de calm e, cred că dacă începe să plouă, eu nu mă îmbrac. Să uscă până mâine ce am pe mine. Am măcar vedeți și voi un sat din estul Kazahstanului, care deja e în zona de frontieră a Chinei. A scris foarte mult să vă arăt satele. Uitați, satele. Pare să diferă foarte mult de satele noastre.
Observați, străzile laterale absolut nu sunt asfaltate. Strada asta principală e asfaltată, de aceea și praful ăsta imens de la vânt, fiindcă nimic nu este asfaltat în afară de drumul principal. E un vânt că vine să te dea jos de pe motor. Nu știu dacă vedeți copacii. De acolo, de la grindină, furtună ce e acolo, mai avem 6 km și un pic. Și ca să fie finalul zilei așa de adventure, cred că primim un cap un pic de ploaie. Wow, ce negru e acolo, uitați! Deci, dacă scăpăm, cred că egal cu o minune. Vine să te răstoară vântul de aici. Prima zi după 3 zile de pauză și deja avem aventură pură. E destul de săracă zona asta aici la graniță cu China. Și cred că o să fie un contrast imens când intrăm în China. Am văzut niște poze date cu orașul Gorgos. Aici o fabrică, multe camioane. Încă 4 km. Vedeți, deci ăsta că nu sunt străzile asfaltate. E un praf de... Nu vezi. Să știe camera că... De ce nu mi-a spus că este un insect pe cameră? Face semn data viitoare. Că nu vedeți bine. M-a spus, ăsta este un oraș micuț, dar ce abia am și găsit cazare. E un hotel bun, că au costat dracu să ia 85 de euro, 87 de euro. Dar nu găseai, erau 2 hoteluri bune, unul foarte bun la 100 și ceva de euro și ăsta. Și era niște gosnița la 30 de euro, dar au primit 5,4 pe Booking și vai de mama mea cum arăta. Am zis că mai bine plătim mai mult decât să iei cu tine ceva în bagaj și pe piele. Mă uit în stânga-dreapta dacă nu dăm de hotel. Cred că aici să fie hotelul, da. Cel care moarte n-are. În aventură sunt multe. Cred. Sigur nu. Sigur nu. Că ne uităm. Nu să oprească. Să întrebăm, dar aici nu este hotel. Hai că o găsim noi. Let's go! Ce ca parcă el a băgat o adresă în Google, strada. Deci dacă avem strada, deja e bine. Aici cum pot trăi oamenii. Dacă spuneam că în Almaty m-aș muta, aici nu. Mai vedem. Găsim hotelul ăsta, că nu există să nu găsim. Că totuși nu-i mare orașul. E un hotel destul de mare, cum am spus și pe poze, așa mai impozant. Că poate aici va fi că este un bulevard principal. Unde aș pune tu un hotel mare? Unde e impozant? Eu deja am trecut pe roșu, dar cine să mă judece? Nu știu dacă vine să ieșim încolo afară. Bine întrebăm. Deci acolo să fie undeva la fabrici.
Hai să vedem. Să avem ce merge înapoi. Aici sigur nu este hotel. Asta i-am spus eu. Aș face un hotel de lux, de lux. Deci, cum vedeți, ăsta este hotelul, Nomad Luxe Hotel, Zarkand, Kazahstan. Aici, dacă când bagi, uite, să-ți bage adresa, nu, deci acolo am mers noi, dar nu era acolo prima dată, deci nu e ok. Nu, ăsta deschide. Când bagi să-ți deschide pe Google, ăsta îți dă, uitați, pe Booking. Și nu este niciunul, că am încercat. Переводчик. Ты знаешь русский? Yeah. Есть переводчик? Это возле Акимата. Akiva. Сейчас я маршрут сделаю, поедешь. Друга, Ok. вот это Da, улица. ok. Вот. Ah. Прямо. Светофор. Semafor. Светофор. Второй светофор. Два semafor. Два светофора направо. Один улица, два улица, три улица, четыре улица. Пятая улица налево. Налево. Ok. И вот люкс. Прямо и дорога вот так люкс стоит. Ok. Spasiba. Spasiba. Așa. Deci, a doilea semafor la dreapta, 1, 2, 3, 4, la 5 în stânga. 2, 5. Ok. Și mergem. Oi, oi. Verde. Hai. Asta a spus că sigur aici undeva în centru un hotel așa bun poate fi la fabrici, dar măcar am văzut și o fabrică. Tot timpul pozitiv trebuie să ne uităm la lucruri. O, dar ce bine te răcorește ploaia. Și n-ar fi problemă dacă nu ar plova să cauți un hotel. Aici e hotelul, nu? Pe ploaia asta am ajuns la hotel. Uitați ce hotel aici, în nenorocitul ăsta de oraș. Ce incredibil! Ia! We have a reservation on Booking. Personale. Aventura adevărată a fost să găsim acest hotel minunat. Eu nu înțeleg de ce nu pune adresa normală în Google, pe Booking. Deci ei dau o stradă, dar strada, ați văzut, a fost o fabrică. Haideți să vă arăt camera. Am transpirat ca fetițele rele în biserică când merg la spovedanie. No, haideți să vedem camera. Camera e bună și scumpă. Asta a fost cea mai scumpă cazare, cred că, nu? Până acum. Da. Da, deci, da. Păi, da, ați văzut, am fost în orașul, e un fel de Guadalajara, Kazahstanului. Un fel de favelas. Nu avem ce face. Așa că aici o să stăm, mergem să bem ceva rece. O limonadă sau ceva. Aici este baia. Și de obicei tot tipul v-au recomandat, haideți vizitați orașul și Almaty și Samarkand. Orașul ăsta să nu veniți, să nu vizitați, numai dacă mergeți în China,
Numai dacă mergeți în China, atunci haideți la acest hotel, dar în rest nu merită niciun efort. După 3 zile de pauză, prieteni, prima zi de aventură a ieșit așa cum a ieșit, a fost interesant, sper că și pentru voi. Acum deja plouă tare, tună, fulgeră, nu știu dacă se vede pe geam, deci nu știu dacă vedeți, tună, fulgeră, e boom boom style afară. Ce bine că am ajuns înainte de furtună. Da, am prins foarte puțin din furtună. Și cum am spus, azi vom dormi aici și sperăm că bunul Dumnezeu ne vede pe noi, ascultă rugăciunile voastre și mâine deja vom dormi în China. Hai aici! Olpi! Sperăm că mâine vom dormi în China sau nu trebuie să mergem înapoi la Almaty. Dar într-un hotel, nu lângă drum. La vamă! La vamă, da. Și Olpar pe canalul lui și eu pe canalul meu vă promitem unde putem să filmăm. Vrem să vă filmăm tot procesul, cum primim numerele, cum primim permisul de conducere, dacă ne dă, că nu știm niciun cuvânt chinez. O să filmăm absolut tot. Vrem să facem amândoi un fel de reality. Și un ghid pentru a obține documentele. Da, și o să vă facem, că o să stăm 3 zile, cum am spus, sperăm că nu mai mult la Corgos, o să vă spunem exact pașii dacă intrăm. Mulțumesc că ați urmărit acest episod și dacă mai aveți un pic de timp, mergeți pe pagina mea pe beaticiottilo.ro, unde tot timpul vin produse noi și mulțumesc că așa de mult ați comandat și îmi trimiteți pe WhatsApp poze că sunteți la iarbă verde, cu termosul, cu tricoul, așa că sunteți super fain. Să rămână!